Românii au fost legați la ochi de marea secretizare a politicienilor. De ce? Ca să nu afle, ce fac politicienii și astfel să nu poată să-i tragă la răspundere. Au secretizat PNRR-ul, pe baza căruia se fac legi, legi care vor influența viața și cultura românilor pentru totdeauna. Au secretizat lista ajutorului militar pentru Ucraina și astfel românii habar nu au cât de expusă la război este România. Au secretizat contractele din pandemie, pentru care România s-a îndatorat cu miliarde de euro. Miliarde de euro pe care tot românii, tot noi și copiii noștri, vom trebui să îi dăm înapoi prin suferința austerității. Au secretizat corespondența și ilegalitățile pe tema canalului Bâstroe, un drept pe care România l-a câștigat cu eforturi imense de-a lungul anilor. Și nici acum nu știm care este cu adevărat situația. Toate acțiunile politicienilor, care sunt de fapt trecători prin funcțiile lor, au consecințe grave pe termen lung și chiar pentru totdeauna, pentru români. Politicienii conduc țara într-un mod tiranic și au interzis românilor accesul la informații publice, pentru că astfel nu pot să-i tragă la răspundere. Cum poți să spui că trăim într-o democrație și ca noastră coaliție de guvernare oferă stabilitate, când tot ce oferă este tiranie și minciună? Tot ce oferă este să-i țină pe români în întuneric cât mai mult. Cetățenii au dreptul să știe ce conține PNRR-ul în forma lui completă. Cetățenii au dreptul să știe dacă vor și dacă decid ei să-și dea drepturile și libertățile în schimbul banilor. Cetățenii au dreptul să știe ce se află în contractele de vânzare-cumpărare a activelor statului și a companiilor de stat care se vând pe bandă rulantă. Cetățenii au dreptul să știe care este ajutorul militar oferit Ucrainei și astfel să știe care sunt implicațiile pentru România în războiul din Ucraina. Românii au dreptul să știe adevărul. Doar așa vom putea trăi fără suferință și cu putere și demnitatea pe care o merităm. Vă rog, desecretizați PNRR-ul în forma lui completă, desecretizați contractul de vânzare-cumpărare a mintiei. Ce aveți de ascuns? Mulțumesc mult!